Salutare tuturor! Iată că am venit și ziua cea mare, ziua în care fac un video de prezentare a motocicletei mele. Acest video este cerut de ceva timp de cei care mă urmăresc pe canal și am zis ok, hai, astăzi îmi dedic acest timp să fac acest video. După cum știți de pe canalul meu, motocicleta mea este o motocicletă, să zic așa cum îi spune alții, de buget, dar eu sunt foarte mândru de ea. Nu este, cred că, important cu ce mergi, important e să ajungi la destinație cu bine și cred că această motocicletă m-a dus chiar foarte bine unde am avut nevoie să ajung. Motocicleta mea este un Benelli TRK 502X, de care pot să zic că sunt mândru, așa. O am de un an jumătate, imediat face 2 ani de când am motocicleta. Am luat-o cu kilometri zero de la cei de la Motomus, pe care îi salut cu mare drag pe cei de la Motomus, niște băieți fantastici. Istoria motocicletei: am plecat în România anul trecut cu avionul, am luat avionul, echipament, cască, am plecat, am ajuns la Budapesta. În Budapesta a venit băiatul Otilo, pe care îl salut cu mare drag, Norbi. M-a luat, ne-am dus la satul mare, am stat o zi, două, am luat motocicleta, m-am dus la Cluj, am făcut schimbul de ulei, filtre și tot, și apoi am plecat către Danemarca. Tot a fost perfect, deci motocicleta s-a comportat exemplar. Nicio problemă, chiar nici în ziua de astăzi nu am avut nicio problemă cu motocicleta, fantastic. După ce am ajuns în Danemarca, a urmat o pregătire pentru plecarea noastră care am avut anul trecut la Lofoten, în Norvegia. Otelo a ajuns la Nordkapp, noi nu am mai ajuns la Nordkapp din cauza timpului. Așa, am făcut anul trecut acea tură în 3 pe Nordkapp, Lofoten, fantastică tură de care chiar mai zic câteodată că mi-aduc aminte cât de frumos a fost. Între timp, motocicleta a mai suferit niște upgrade-uri, să le spun așa. Aceste upgrade-uri și update-uri sunt făcute după sufletul meu, să spun așa, după cum îmi place mie. Poate să fie motocicliști la care să nu le placă, cum am făcut update-urile la motocicleta mea. Aici depinde de gusturi. Fiecare cum îi place și o customizează, să zicem așa, motocicleta. Între timp, motocicletei am montat niște bare de protecție, față, 4 proiectoare, gențile laterale, bastonul pentru Insta360. De curând am o lună de când am montat cauciucurile de la Pirelli Scorpion Trail. Așa, aceste sticle bottles pentru apă, 2. Am montat 2 rezervoare de 5 litri de benzină pe topside-ul, top case-ul de sus. O să vă arăt mai încolo în video ce am mai făcut. Așa, ca design am schimbat colorația, să zicem așa, culorile la motor. Aveam ceva pe negru și având în vedere că am echipament nou, la fel ca și casca, pe roșu și albastru, am trecut și cu designul pe motor pe roșu și albastru. Între timp mi-a ajuns și tank bag-ul de la Suvu Motec, impermeabil, fantastic. Așa, în rest, ce am mai făcut, să-mi aduc aminte, cred că cam atât, dar pentru mine e de ajuns. Așa, bine, motocicleta, anul trecut am instalat și încălzire în manșuri. În rest, cam atât. Motocicleta este exact cum îmi place mie. Costurile la toate aceste update-uri sunt destul de elevate, pentru că toate sunt scumpe, care sunt la prețuri accesibile, care sunt mai scumpe, dar fiecare după posibilități. Așa. În rest, ce să vă mai zic, motocicleta este acum pregătită de un nou
de o nouă aventură. Prin acest video chiar vreau să vă invit să intrați pe canal, pentru că am publicat 8 episoade, nu, lucrez la al 8-lea episod, lucrez la al 8-lea episod din aventura mea în Norvegia. Chiar vă rog, care aveți plăcerea, intrați pe canal, dați un share, un comentariu la video, m-ar ajuta foarte mult, pentru că canalul s-a oprit la 800 și ceva de abonați și mi-ar fi de un mare folos dacă ați reușit să intrați pe canal și să faceți comentarii, să fiți acolo cu mine. Distribuiți videouri, faceți comentarii la video, dați-vă cu părerea, vă răspund la toți cu mare drag. Și vă spuneam despre noua aventură care este exact peste 2 zile. În aventura în Norvegia am cunoscut un prieten foarte drag, Robert, pe care îl salut, este pe drum, se îndreaptă către Danemarca. Am cunoscut un prieten foarte drag, spuneam, pe Robert, care este din România, iar am venit cu ideea, acum câteva luni, hai să facem un tur al Europei. Ok, why not? Robert zice, băi, vin eu la tine cu mașina, cu motocicleta și plecăm de acolo cu motocicletele prin Europa. Super, ok, zi și făcut, n-a trebuit mult să discutăm, că deja bazele la trip și la aventură le-am și pus în câteva zile. Așadar, deci am pregătit motociclete, am făcut schimbul de ulei, curățat, cauciucuri schimbate, tot ce ține de pregătirea motocicletei. Robert se îndreaptă încoace. Traseul este, plecăm, nu avem un traseu prestabilit, pentru că vom avea 2 săptămâni, dar sunt câteva puncte forte, puncte cheie care aș dori să le vizitez. Unul dintre ele ar fi Bremen, în Germania, în zona istorică. Apoi, dacă ajungem și prin Olanda, vom face un tur și prin Olanda la acele mori de vânt frumoase. După asta coborâm în jos către vestitul castel de Mont Saint-Michel din Franța. Îl ador acel castel și, cum știți, sunt și fotograf și voi avea cu mine și aparatura fotografică și drona pentru a imortaliza acele momente frumoase și pe unde suntem. Apoi ne mergem către Letretat. După ce vom pleca de la Letretat, vom mai vedea, vom mai studia zone, pentru că, cum v-am spus, nu avem nimic prestabilit, 5, 10 locații, 20, nu, vom vedea și la fața locului ce vedem frumos. O altă locație interesantă la care vreau să ajung, având în vedere că sunt pasionat de istorie, este Omaha Beach. Cei care știu despre Omaha Beach, este vestita plajă de la al doilea război mondial, așa. Și apoi acolo vom stabili întoarcerea pe ce traseu vom face. În această aventură voi fi însoțit de către soția mea, pe care o salut cu drag, este în casă. Așa. Voi fi însoțit eu de soția mea, iar Robert însoțit de soția lui. Vom fi 2 motocicliști cu persoane, adică vom avea soțiile noastre cu noi. Pe toată durata acestei aventuri și călătorii voi filma, voi detalia, voi încerca să fiu cât mai vocal și voi încerca să vorbesc cât mai mult în video, dar vedeți că nu sunt eu așa vocal, să spun așa. Mie îmi place să-mi pierd timpul să fac poze, să fac video și să vorbesc mai puțin. Poate și în acest video care acum vorbesc mult, veți spune, băi, că ai greșit acolo, că ai greșit acolo. Asta este, fraților, nu sunt speaker motivațional. Cum spuneam, voi încerca în fiecare zi să vă imortalizez locațiile unde suntem, voi face story pe Instagram, TikTok, Facebook page și, de ce nu, și voi încerca și pe YouTube. Chiar mi-ar face plăcere ca cei care veți vedea acest video, dacă sunteți interesați, să mă puteți urmări pe canalele de socializare, să vedeți pe unde suntem și update-urile noastre. Așa că vă mulțumesc frumos. Acum urmează să vă arăt un pic motocicleta.
apoi fiecare își dă cu părere. Nu mă deranjează părerile cor și contra, le respect pe toate. Ia să vedem. Să iau telefonul de aici. Așa. Ia să vedem, să le luăm așa pe rând. Da? Pentru ca să putem să vorbim de toate. Deci, cum spuneam, motocicleta este un Benelli TRK, da? 502X. Vă spuneam de prima dată să luăm pe rând așa acest Bullet Time de la Insta360, prins cu două prinderi, ca să fie foarte stabil, să nu am probleme pe el, plus acest frame de protecție, probat și văzut la 140 pe autostradă, fantastic. Aceste două genți laterale, dați așa, așa, sunt de la SUV Motec. Aceste genți sunt de la SUV Motec, waterproof, fantastice. În ele, pe stânga și pe dreapta, am trusă sanitară și camerele de rezervă de la cauciucuri. Așa, ia să vedem. Deci acestea sunt adezivele care le-am montat cu TRK 502. Proiectoarele, da, să vorbim de proiectoare. Acestea sunt proiectoarele. Două sunt în partea de sus și două sunt în partea de jos. Tot ce vedeți aici eu am montat, eu am făcut montajele. Nu am avut pe nimeni care să monteze. Așa se vede și din partea asta, să vă arăt și din partea asta cum e motocicleta. Apoi mergem către tank bag-ul. Tank bag-ul este unul de la SUV Motec, waterproof, fantastic. Sunt foarte mulțumit de el. Îți depozitezi în el un telefon, un portofel, o pereche de ochelari, o baterie de rezervă, ceva și e super, super mișto. Cum spuneam, motocicleta anul trecut am montat și mânere încălzite, da? Acesta este panoul de la Oxford, acesta este panoul montat de mine, funcționează totul perfect. Ca și GPS, deocamdată folosesc iPhone-ul, sunt foarte mulțumit, am cumpărat acest dispozitiv de pe Amazon, da? Așa, mergem mai încolo. Casca mea este un LS2 MX Sport Adventure. Cutiile care le-ați mai văzut prin video sunt tot de la SUV Motec și ele fantastice. Vorbeam despre canistrele de benzină. Am montat două, da? 5 litri pe stânga și 5 litri pe dreapta. Mi-a fost de foarte mare ajutor. Anul trecut, când am fost în Norvegia, aveam montat doar pe partea asta, pentru că aveam doar unul și chiar mi-a fost de ajutor în Suedia, partea Suediei. Aici pe spate mai am montat iarăși un baston de la Insta360. În momentul când vreau să înregistrez din partea din spate, iau frame-ul de la Insta360, îl montez aici și încep să înregistrez. Ok, cam așa se vede motocicleta. Să-mi spuneți ce părere are. Da, să ajungem, că am ajuns să nu uit și de aceste bottles, cum le spune în engleză, sticle din astea de apă sau depinde ce vrei să spui. Sunt tot de la SUV Motec, fantastice, cu suport. Le-am cumpărat de pe Amazon din Italia, le-am montat, super, super mișto de folosit, chiar sunt ok. Așa, în rest, cam asta e motocicleta. Acesta este noul meu logo, care se pus și pe canalul de YouTube. Cam așa se prezintă motocicleta. Bine, prezentarea o fac în curte la mine, ca să știți. Asta e curtea casei mele în Danemarca, unde locuiesc. Și am zis că să găsesc un loc unde să pot să stau liniștit. Aici am și acțiepildele de când am fost la Cercul Arctic, în Norvegia. Și acțiepildul de la Neo Adventure România, cu numele meu. Mă rog, ce să vă mai zic, dacă aveți întrebări, vreți să știți ceva despre motociclete, puteți să mă întrebați. Pot să-i dau și o cheie.
Scoatem din viteză să nu facem o prostie. Ok. Și acum pornim. Aprindem un pic proiectoarele să vedeți cum se vede. Vă asigur că noaptea se vede fantastic de frumos. Cam așa se vede. Altă chestie foarte mișto la Benelli. Am să strâng motorul ca să ne auzim. Altă chestie mișto la Benelli este că cei de la Benelli au predispus două butoane, stânga și dreapta, acestea sunt, pentru opționale, să montezi ce vrei pe ele. Alții și-au pus mânerile încălzite, alții și-au pus proiectoare, alții și-au pus... Fiecare își pune ce vrea, da? Eu am pus proiectoarele stânga și dreapta pe aceste butoane. Chiar super, super mulțumit, instalația foarte ușoară de făcut. Altă chestie care am montat eu este această priză. Motocicleta vine cu o altă priză USB pentru încărcare, dar eu am montat această priză, stați să încerc să arăt, nu. Eu am montat această priză care mi arată practic cu cât încarcă telefonul. Am un USB Type-C și un USB 3. Da, de la acest buton de aici o stâng să o aprind și plus are și waterproof. Sunt foarte, foarte mulțumit de ea. Ok, cam asta ar fi, dragilor, motocicleta, da? Avem 17 minute de video, sper că v-a plăcut. Așa, motocicleta, sper că m-am făcut înțeles, să-mi cer scuze la alții dacă am întârziat cu prezentarea motocicletei. Mai bine, mai târziu decât niciodată. Da, și vă spunem de cauciucurile, cauciucurile de la Pirelli Scorpion Trail. Fantastice cauciucuri. Abia aștept să le văd cum mă voi descurca cu ele. În rest, ce să vă zic, asta e motocicleta, vă salut cu drag. Mă bucur că am reușit să fac acest video. Stați așa, să pun telefonul ca să mai stau un minut cu voi. Mă bucur că am reușit în sfârșit să fac acest video. Voi publica acest video așa cum este. Da? Mă bucur că am reușit să fac acest video înainte să vină ploaia, că aici în Danemarca e ceva de genul. Te uiți pe geam, e soare, ieși afară, în 2 minute se schimbă timpul, în 3 minute plouă. Deci cam așa aici la noi în Danemarca. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading